oraș. Acum, ora actuală, cred că am 4 sau 5 constanțeni. Atât, de restul sunt Deci, din restul sunt de la sate. limitrofe. Da, sunt de la sate. Deci, Copii. în această meserie sau în aceste sporturi grele, aurul vine tot de la sat. De la sat, da. De ce credeți, domnule profesor? Păi, acolo, eu știu, încă n-a pătruns încă de tot, eu știu, asta, zona asta cu internet, cu tot așa, și copiii îi se bucură în general când îi aduci undeva la oraș și le oferi altceva, eu știu, de cum sunt cei care i-am eu acum, de exemplu, ei n-au trecut bai încolo, eu știu, de Megidia sau de asta, și eu i-am dus într-un cantonament, i-am dus la un concurs, știu, fac altceva decât asta. Probabil acolo au în afară să dau la animale, să... Chiar acum vorbeam cu un copil de la Deleni, care au venit la Ruimi. Și zicea că, știți, când muncesc eu acasă, zice, am avut 200 de capre și că le-a vândut, că nu știu ce, și am muncesc foarte mult copii și ei se bucură să mai scape și ei spre altceva, spre astea. Dar și acești copii care vin din aceste zone limitrofe se bucură până la 18 ani, maxim 19. Da. Pentru că de acolo motivația ar trebui să fie alta. Da, este o problemă mare, cel puțin la noi. Acum vreau să spun că nu avem decât 2 seniori de vârsta senioratului și un băiat care e la tineret. Restul sunt juniori care merg cu ei, junior 2, care merg cu ei și fac față și la seniori, și la tineret, și la juniorii 1. Deci, e problema asta, că n-ai cum să-i mai ții. De la 18 ani, eu știu, dacă poți să ducă să urmeze și o facultate, ei mai ții să mai facă sport. Chiar pe ăsta care are 23 de ani o să meargă plece. Despre cine este vorba? Este Olteanu Alin, care o să plece la Universiade acum la Kazan în luna iulie. Și el este la facultate. Dar el trebuie să angajeze și el. E profesor de sport, a terminat facultatea, acum e la masterat, de fapt. Și ceilalți, mai am 2 seniori, v-am zis, care s-a angajat amândoi. Lucrează și vin și fac și antrenament. Și chiar am avut pe tătarul Aurel, care a fost și la campionatul european senior. Deci a făcut față cu brio, așa, adică la antrenamente. A fost accidentarea neplăcută, care chiar acum trage după urma ei. Am făcut remene și o să vedem. E bine că nu a să ajunge la operație. Halterele este un sport care poate asigura o liniște financiară unui sportiv? Da, dacă se ajunge la nivel mare. Campion mondial, campion european sau olimpiadă. Atât. De seniori. Atât. Dar în rest nu. Nu se motivă să un copil campion european la junior 2 au primit 3.000 de lei. Adică 30 de milioane vechi. Da. N-ai ce să... Pentru ei sunt copii, să zicem, dar nici chiar așa, adică e bătaie de joc. Da, nu, este un sport foarte greu. Nu mai zic acum că de un an de zile, din iunie de anul trecut, s-au tăiat și acele premieri pentru campionate naționale. Chiar nu mai sunt motivați cu nimic. Mergem la campionate naționale, iau medalii, ies campioni, dar nu le dai nimic. Nu poți să le dai nimic. Ce să le oferi? Le oferi un tricou, un training, se bucură și de alea. Da, la 18 ani ai nevoie de ceva în plus. Au și altceva, au și alte cerințe, ce să zic. Și unde ar fi soluția? Pentru că, sau banii, de unde ar trebui să vină? Nu știu, de la minister, de la federație? La minister, de la federații, acum federația și are premii. Noi totuși, Constanța, am reușit să avem 4 sportivi care sunt finanțați de la federație și la Comitetul Olimpic Român, 2 și 2 de la federație. Și asta înseamnă ceva, că primim, adică se face performanță. Acum, săptămâna trecută am fost la Campionatul Național de Tineret, am reușit un program care se duce spre aria asta de copii 9-12 ani, se numește Pierde cu Bertan, și am reușit și asta să-l atragem. Iarăși va fi anual, va trebui să merg în copii, să caut în selecție iară copii de 9-12 ani. Și asta înseamnă că, am zis, suntem în cărți, ne ia lumea în seamă, în astea, în țară. Deci, stăm destul de bine în Constanța. Anul trecut s-au obținut foarte multe medalii, dar atâta timp cât, de exemplu, la CSF-ul, unde sunt eu antrenor voluntar, deci există o secție în care a dus anul trecut mai puțin vreo 37 de medalii, cred, la naționale, campion național de seniori, de juniori, de tineret, și
la internaționale, la mondiale, am adus și europene și nu există un antrenor, ce să mai vorbim? Nu există antrenor, că nu se poate angaja antrenor. Pentru că nu există buget. Nu, așa, eu știu ce lege s-a dat în trecut, prin care a spus că nu se mai pot angaja. Deci a ieșit antrenorul meu la în ianuarie, anul trecut, și nu s-a mai angajat un antrenor. Incredibil, da. Este o situație incredibilă pentru un sport care a adus Constanței tone de medalii, dacă mi se permite. Pot să spun acum, da, să zicem așa, din 2010, așa pot să spun că s-au adus. Până atunci n-am avut chiar așa, eu știu, participări nici la europene, eu știu, de la Vlad Florin, care a participat la Olimpiadă în 2000, la Sydney, n-am mai avut așa ceva. Și chiar dacă am avut un Roșu Alexandru care imediat l-au luat cluburile din capitală Dinamo București. Și tot așa. Deci cum să scoate capul? Și asta este o problemă, că noi nu putem să-i ținem pe acești copii aici, că cluburile din cum este Steaua, Dinamo, deja încearcă. Ne-au vorbit de Broască, că vor să o ia și astea. Și eu reușesc să o țin eu aici, că vreau să fie pentru Constanța. Și vă dați seama, e greu să iei un copil, să-l înveți tehnica, să-l înveți toate și să vină cineva pentru că poate să ți le ia fără probleme. Zice, plătesc grila, care eu știu, grila e vorba de vreo 2000 de euro, plătesc grila și pleacă copilul. Deci fără nicio din asta. Pentru că vin la concurs și spun copilului, nu vrei să vii la mine, cât îți dă ție indemnizație? Păi îți dă 400 de lei. Da. Păi eu îți dau 401 lei, îți dau. Da. Și copilul pleacă pentru asta. Absolut, pentru că orice bani contează în acest sport, pentru că este un sport foarte greu, un sport cu cheltuieli, pentru că alimentația... Asta da, dar oricum nu sunt cheltuieli mari față de, știu, să zicem, ne referim la o echipă care e întreținută așa. Deci e un sport totuși, nu e chiar costisitor așa. Dar trebuie să vină de undeva bani. Eu știu, poate și autoritățile locale ar trebui să mă orienteze spre sporturile astea de atletică grea, de, eu știu, haltere, box, lupte. Că sunt, vă zic, sunt talente multe și nu susțin nimic. Deci nu. Cam de ce buget ați avea pentru un sportiv să-l scoateți campion european la seniori? La seniori? Da. Care este bugetul? Sincer să spun, cred că pentru să-l scoți campion european senior nu necesită mai mult, eu știu, de 10.000? Cam așa, 10.000 de euro. 10-15.000 maxim, ca să poți să asigure acelui sportiv să aibă masă, să-i dai medicație, adică ce trebuie, susținătoare de efort și să-l motivezi și pe lui. 15.000 de euro o medalie de campion european. Da, mi se pare destul de puțin. Și mie. Și mie mi se pare. Chiar mă uitam la campionatele europene seniori, am zis, păcat, tătarul, că putea avea o șansă cu un 200 dacă arunca, el performanța asta a făcut-o și în sală, de atâtea ori, putea să ia medalie locul 3, să claseze în primii 6. Și era bine pentru noi. Da. Mergem un pic și la surprizele noastre de astăzi. Încă două invitate de marcă, este vorba despre Ionela Broască și Georgiana Dugoglu, mă scuzați. Bună seara! Bună seara! În primul rând vreau să vă întreb de ce ați ales acest sport, pentru că nu pare, cel puțin din exterior, nu pare un sport de fete. M-a atras, eu fiind mai băiețoasă, m-a atras foarte mult. Ce te-a atras? Pentru că trebuia să ridicăm greutăți și mi-a plăcut. Și pe tine, Georgiana, tu de ce ai vrut acest sport? De ce haltere? De ce ai ales halterele? Din plăcere, mi-a plăcut. Ce ți-a plăcut? Să ridic greutăți. Care este, nu știu, motivația voastră de a continua în acest sport extrem de greu? Pentru că bănuiesc că acum, la ora asta, nu vorbim de bani. Nu. Atunci, de unde vine motivația? De la domn profesor, aici de față cu mine? Da. Da. Deci, fără el, să spunem, ați fi renunțat, ați lăsat de acest sport de haltere? Da, deoarece ne-am învățat cu dumnealui și ne-a fost și mamă și tată. Am înțeles. Georgiana, ai fost la campionatul mondial în Uzbekistan, în locul 6. Dacă mi-aduc eu bine aminte, asta era și ceea ce
ceea ce ți-ai propus. Cum a fost? A fost cam greu. Am fost multe concurente. Nivel ridicat? Ca și da. participare? Sportive bune? Da, foarte bune. Acum, pentru amândouă, urmează campionatele europene din luna septembrie. Începem cu tine, Ionela. Ce-ți propui acolo? Îmi propun să ies măcar în primii 6, să fac rezultat. Am înțeles. Iar tu, Georgiana? Eu mi-aș propune să mă bat pentru titlu. Ok. Și o ultimă întrebare pentru amândouă. Acum, dacă o prietenă de-a voastră, dar normal mai tânără, ar veni la fiecare și v-ar spune vreau să mă apuc de haltere, ce i-ați spune? Te rog, Ionela. Am drumau spre haltere. I-am spune că e un sport frumos și care are de câștigat, oarecum. Iar tu, Georgiana, ce îi spune? La fel. La fel, același mesaj? Da. Pentru cei care se uită acum la noi și nu prea cunosc frumusețea acestui sport, ce le transmiteți? Îi invităm să ne vadă, să vină la sală. Georgiana? Să vadă cât este de frumos, să vină să ne vadă. Okay. Vreau să vă mulțumesc frumos pentru prezența în studioul nostru și sperăm să vă întoarceți aici cu foarte multe medalii, așa cum ne-ați obișnuit. Noi revenim la discuția noastră. Greu să le motivați pe fete? Este greu, da. Acum, știți, ele sunt eleve. Și da, de bine de rău, știți, vin la un liceu, probabil, e un liceu bun, da? Liceu sportiv, și probabil ele oricum mergeau la alt liceu. Eu știu că e cazul lui Broască să o ceapă la Castelul sau Poarta Albă, sau știu, Doglu venea chiar în ăsta, dar e o oportunitate pentru ele aici. Și liceul ăsta vor termina. Eu chiar în drum am chiar o fată acum, pe Dumitrache Mariana, care și pe ea vreau să o duc la campionatul european tineret și ăsta din septembrie, din Letonia. Și ea dă sesiune specială acum, în mai. Și chiar am îndrumat-o să facă și facultatea de sport și asta, să ducă spre antrenorat. De altfel, noi chiar acum avem antrenorii, suntem la ora actuală vreo 4 antrenori tineri. În Constanța, în afară deci de domnul Roșu, colegul meu, mai am pe sora mea, Dumitrașcu Mariana, care a concurat pentru Bistrița și a ieșit locul 3 la Europene Tineret. Deci tot descoperită de mine. Da, nu e descoperită de mine, eu am antrenat o perioadă și mai s-a dus acolo, tot din lipsa banilor, aici nu aveam posibilitatea să oferim nimica, masă, casă, și a luat o Bistrița. Deja era medaliată la seniori, la juniori. Mai am pe Tătaru Aurel, care și el este antrenor, pe Roșu Adrian, la fel și el este antrenor. Și eu chiar am angrenat în programul ăsta, v-am zis, Piede cu Pertan, cu ei voi face această selecție, cu ei mă voi consulta și sper să pună și ei osul și cred că putem să ducem mult, mult mai sus de atâta. Deci eu chiar îmi doresc foarte mult o medalie la campionatele astea de seniori, europene, mondiale, dar aș lua cu europene prima dată, orice medalie ar fi. Trebuie să o obțin neapărat, adică vreau. Și mă gândesc, eu știu, în 2-3 ani, un Dudoglu ar putea, un Broască ar putea să facă treaba asta. Deci au posibilități. Au posibilități, dar posibilitățile... Adică posibilitățile, bineînțeles, dacă vor fi și ajutate, dacă va exista finanțare, dacă aș putea, adică pot să le ofer mai mult, să știu mai mult, să le motivez să facă și altceva și condițiile, să le îmbunătățesc condițiile din zi în zi. Acum, eu mă ocup personal, eu chiar aici vreau să mulțumesc pe această cale lui Florin Stoian, un om deosebit care deci nu are nicio treabă cu acest sport, dar m-a ajutat foarte mult. Sala aceea de la Nicolae Rotaru e făcută cu majoritatea banilor de la el, deci am îmbunătățit-o, arăta groaznic înainte, deci nu erau condiții de făcută. Nu mai zic că la orice zi, oră, zi, noapte apelez la el, mă ajută cum pentru medicații, pentru un echipament, adică să le dai unui copil, să le dai un tricou. Știți cât se bucură când văd un tricou pe el care le ofer la... Da, care scrie le-am mai fac campionatele astea județene, le organizez eu pentru copiii ăștia. Și când vă zic, îmi vine mie să plâng. Am văzut copii care plângeau că le-am oferit un tricou, o diplomă și o geantă cu dulciuri, care le-a oferit el. Și
am zis, mulțumesc lui foarte mult că mă ajută și nu are nicio treabă cu acest sport, cu niciun sport. Dar, eu știu, a fost el așa impresionat de ceea ce am făcut eu, în general, așa, cât m-am zbătut eu pentru a face așa, că la un moment dat mi-a zis că mă pun în contra vântului. Și când a văzut că am venit cu prima medalie în campionatul european, în 2010, s-a schimbat părerea și mai mult, m-a ajutat chiar mai mult și rezultatele s-au văzut. Fără bani nu există, nu se face nimic, totul pornește de la bani. Degeaba ai voință, degeaba ai, eu știu, talent, poți să ai orice, dar nu, fără să ai și material, susținerea materială nu merge. Și totuși, la Constanța, cel puțin la nivel de juniori, se poate și fără bani. Da. Se aduc foarte multe medalii. Da. Ați stat vreodată și v-ați gândit că poate nu faceți așa de bine că aduceți medalii, pentru că știți că la români, lasă-l că merge așa, nu vezi câte medalii a adus. Așa este, nu, dar este plăcerea mea. Eu nu pot să-ți reproșez nimica. De exemplu, CSFAR-ul m-a susținut foarte mult, clubul EPS mă susține, dar asta e limita. Nu să, nici ei n-au de unde. Eu știu sigur că ar vrea mai mult pentru acești copii. Și am văzut și din partea domnului Floriu, din partea domnului Semergei. Dar asta e limita lor. Nu pot, că sunt și alte sporturi care, știți, avem și tenisul de masă, care e destul de bun. Ce medalii. Și din atletism, mai mișcă copii, am văzut și la Farul. Dar asta este, eu înțeleg și pe dânsii și asta e plăcerea mea, să aduc aceste medalii, să fac acesta. Adică să văd mai ales că triumfă Constanța, să zicem așa. Anul trecut chiar am fost foarte încântat de, eu știu, de asta, salba de medalii, care m-au adus foarte multe medalii. Vreo 57, dacă nu. Așa le-am adus, am trecut, cu titlul la seniori, opțiunite de juniori, Dumitrache Mariana, care e junioare. Deci, chiar a fost bine și chiar vreau să fie mai bine. Dar dacă, la un moment dat, știți cum, te saturi și încet renunți și e păcat să renunți. Că eu chiar nu aș vrea să renunț. De asta vreau. Acolo, de exemplu, sala, o văd acum pe ecranul ăsta, sala aceasta este destul de mică. Știți, ne trebuie o sală mai mare, pentru ce facem pe rând cu copiii aceștia, nu avem loc, înghesui, deci trebuie, normal, la un podium trebuie să lucreze maxim 2 sportive. De la dumneavoastră la mine se lucrează 4. Dublu. Da. Unul și pe unul, pe ăștia mai mici care mai pun în spate, există riscul de accidentări, de astea. Materiale, așa cel puțin am reușit, tot prin sprijinul și domnul Nicu Vlad ne-a dat bări, de asta tot datorită mie că am fost voluntar la diferite campionate europene de seniori din 2009, la campionatul mondial de juniori, m-am dus numai pentru a mi oferi, că a zis că oricine vine voluntar va primi materiale de acolo după acel campionat european. Și mi-a dat bară cu discuri, care sunt, astea sunt obiectul nostru, de înțeles, și sunt foarte scumpe. O bară de băieți, care cântărește 20 de kilograme și plus discurile aferente, costă undeva la vreo 4.000 de euro. De fete, la fel, vreo 3.000 jumate. Și aceea e mai subțire de fete. Deci pentru mâna lor, că e mai mică, de 15 kg. Și asta e o problemă. Că chiar acum mă uitam prin sală că deja s-au învechit astea, discurile, și au început să rupă. Și nu știu ce, mă gândesc de unde să le mai iau, cum să le iau. Care ar fi ciclul unui disc și unei bări? E normal, trebuie schimbat odată la 2 ani, așa ar trebui, așa o garanție. Dar eu am bară acolo din 2003, una din bări. 2003 și merge, nu? Încă e bine, v-am zis că am îmbunătățit sala, adică podiumurile, contează foarte mult unde cad acele discuri, pentru că înainte, fiind de nivelări, discurile se rupeau mai des și asta. Acum am făcut această sală cu podiumurile destul de bune, ce am văzut și eu pe afară, pe unde când am fost prin Polonia, pe asta, am făcut stele acolo și este ok, este o sală de securitate destul de optimă, v-am zis doar că e mică. Eu acum am un proiect, să vedem acum și cu domnul director, se merge și aș vrea să o măresc sala aceasta, că mai este loc în spate, dacă putem să o măresc. Am înțeles că și Florin Stoianu să mă ajute iară, niște mari. Asta ar fi
cel mai bun pentru să mai mărim sau asta. Deci viitorul halterelor din Constanța sună bine. Da, eu zic că sună bine, că suntem antrenori tineri, avem și, acum am zis, eu mi-am propus, când am început performanța asta, să ne implicăm mai mult și la nivel de arbitraj. Chiar am promovat un arbitru tot din lumea halterelor, a fost halterofil, Simineanu Eduard, care este arbitru acum național, a fost și, cât de curând va fi și sora mea, Dimitraș cu Mariana, și arbitră. Acum, anul acesta, eu am intrat în birou federal. Da. Deși nu-mi propusesem, am zis că e bine, având 3 cluburi în Constanța, să avem un reprezentant acolo, pentru că așa trebuie, zic eu. Și mă pusesem pentru următoarea lege. Dar s-a întâmplat să fie anul acesta. Mai mulți colegi din țară m-au propus, probabil au apreciat munca care am depus eu aici la Constanța și ultimele performanțe care le-am adus, plan internațional, și mi-au dat încrederea. Vreau să atingem acum, că nu mai avem foarte mult și vom încheia această emisiune, și un subiect un pic mai delicat. Laura Pricop. Da, pentru mine este deja istorie Laura Pricop. Din păcate și pentru halterele din România chiar, pentru că Laura era o mare speranță. Era o speranță, așa este. Eu chiar acum am fost săptămâna trecută și antrenorul lotului olimpic m-a întrebat de ea cum se pregătește, pentru că el și-a propus să o ia după ce termine Petre Becheru, antrenorul lotului olimpic. Da? Și mă întreba că ce mai face, cum se antrenează, și i-am zis că s-a lăsat și a rămas surprins. Deci nu știa, antrenorul lotului olimpic. Dar el dar în schimb mă bucur că le-au luat pe celelalte două, pe Broască Ionela și pe Georgiana Dudoglu. Le-au plăcut foarte mult de ele, cum au ridicat și cum asta. Și asta înseamnă, dacă el a vorbit despre ele, probabil în viitorul apropiat una din ele va ajunge acolo. Da, dumneavoastră ați mai vorbit cu Laura de când am vorbit decizia? Nu, am vorbit, mie îmi pare foarte rău, chiar m-a suferit foarte mult pentru decizia ei, iar m-a și îmbolnăvit la un moment dat. Dar asta e, pentru că am investit foarte mult. Nu mai în ea și Broască, că tot de acolo la Nisipari. Da. Deci în copiii, în general, ăștia copii ăștia. Am zis că au fost ca și copiii mei. Dar nu ați încercat să-i schimbați decizia, să o sunați? Am încercat, nu, eu am încercat până pe 7 ianuarie. Chiar eram în pregătire la Gura Humorului și am zis să vină, pentru că ea avea șanse mari la campionatul acesta mondial, putea să iasă și campioană mondială. Clar. Nu numai aia, eu cred că dacă renunțam la acest campionat mondial și o duceam la europene de seniori, putea să ia medalii la o categorie de 58 de kg. Adică știind eu ce potențial are ea, cel puțin pe un stil pe aruncat, era foarte bună aruncătoare, a avut o performanță foarte mare, un record național, anul trecut 100 de kg, la categoria 53 este mult, nu ridicau senioarele la campionatul european, pentru locul 3 atâta, este mult. Era foarte talentată, deci deși era atipică pentru haltere, ca și structură. Ca structură, toată lumea a spus așa, a făcut chiar performanță. Dar vă este frică că veți mai pierde fete pe probabil da. Decizii? Probabil da, voi mai pierde. Deci e prima, m-am lovit acum și probabil chiar din copiii ăștia, că v-am zis, este o vârstă, au și ei o vârstă în care deja se pare greu, cum a fost și cazul ei, li s-a părut la un moment dat că eu știu, un fel de pușcărie sau ceva din asta, dar nu există performanță fără așa ceva, adică să mergi prin cluburi sau astea, nu. Eu în altă ordine, eu nu-mi permis să bag în ele anabolizante sau ceva de genul ăsta. Eu am făcut totul pe natural și pe multă muncă, adică multă muncă înseamnă și duminica, antrenamente. Și probabil lor s-a părut greu la asta și am zis, mai ales că eu am încercat foarte mult într-un fel, să le mai... Așa că eu nu am, la fel, familie, eu nu sunt căsătorit, nu asta, deci nu merg acasă, nu asta, stau numai cu ele pe aici, mă duceam la mall, adică încercam să le fac și lor un mediu cât mai, așa, să nu zică că sunt numai haltere, dar n-am ce să... Domnul Sor, mai avem un singur minut și vreau să vă pun o întrebare. Rio 2016, avem vreo șansă? Pentru noi din Constanța, nu. Nu pentru noi din Constanța, pentru România are vreo șansă la medalii? Da. Eu zic că dacă se va
Cocoș Roxana se va ține, adică până și n-aș vedea de ce nu, ar avea șansă și sunt, în afară de ea, și Răzvan, care era un băiat tânăr, dar mai sunt deci, un croitor este... 2-3 medalii? Venim? 2-3, dar eu zic și una ar fi foarte interesant dacă am va, dar se poate. Un Roșu Alexandru, care... Mulțumesc frumos și eu vă mulțumesc pentru invitație. Că data viitoare să veniți de la campionatele europene în septembrie cu mult mai multe medalii, să veniți aici la noi la Digi24. Doamnelor și domnilor, divizia locală și-a rămas buni. O seară bună, la revedere!